Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem împreună din nou la o nouă lectură pentru perioada 4 până pe 10 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și nu în ultimul rând vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja prezenți aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele și, desigur, nu uitați, am nevoie de susținerea voastră în continuare prin intermediul like-urilor sau a hype-urilor, această unealtă nouă adusă de către YouTube, pentru ca voi să vă puteți exprima părerile într-o, cum să spune, e un fel de hype, e un fel de like mai mare așa, da? Care este special făcut pentru noi creatorii de conținut, așa că nu ezitați, faceți uz de aceste două unelte importante. Desigur, unica condiție este dorința fiecăruia dintre voi, nu costă bănuți. Bun, și haideți să vedem acum ce energie aveți, dragilor din Vărsător, în această săptămână. Dragilor, energia voastră este una cursivă, aș spune. Avem tocmai ce am trecut prin, numai un moment, a trebuit să întrerup un pic, am rămas fără lumină, dar am revenit și vorbeam despre energia voastră din această primă săptămână de mai. O energie care îmi vorbește de o perioadă de împlinire, în care parcă lucrurile încep așa să dea roade, încep să vezi anumite rezultate la tot ceea ce voi ați construit până nu de mult. Putem vorbi de o stabilitate, de creștere sau pur și simplu ceva important care începe să se dezvolte în viața voastră. E mai mult o energie de a da roade, de ceva care se împlinește, ceva pentru care voi ați muncit. Începe să se vadă un pic mai clar. Pe de altă parte, avem și această energie a ruperii unor iluzii, care, indiferent cât de dur ar părea, totuși pentru voi este o perioadă în care vedeți lucrurile, sau cel puțin începeți să vedeți lucrurile așa cum sunt în realitate, fără să vă mai amăgiți, fără să vă mai lăsați conduși de tot felul de aparențe, că e posibil să nu prea vă placă, să fie ușor inconfortabil așa, dar este ceva necesar, pentru că pe voi vă ajută să înțelegeți mult mai clar o situație sau o persoană. Nu știu, e o etapă de trezire în care pur și simplu renunți la iluzii și rămâi cu adevărul, rămâi cu ceea ce este real. Pentru că doar așa putem crește, dragilor. Știți cum e cu minciunicile, care le tot îmbrăcăm. Plus de asta e un lucru bun pentru voi, pentru că odată rupte aceste iluzii, nu vă mai puteți crea false așteptări din partea unor persoane sau din partea unor situații. Hai să vedem ce ne spune tarotul și ce vine pentru voi, dragilor din Vărsător, în săptămâna 4 până pe 10 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, un 9 de cupe, un 3 de bâte la bani, un 2 de bâte,
La relație aici avem surpriza și un cavaler de cupe la cei singurei. Să știți că predomină pasiunea, acțiunea, dar și emoția și sentimentul. Avem zodii de apă în principal, rac, pești sau scorpion. Și e posibil, dat fiind că avem și aceste energii, să aflați lucruri legate poate de una din aceste zodii. Sau să aibă legătură zodiile de apă, într-un fel sau altul, cu aceste iluzii care pur și simplu se rup. Haideți totuși să clarificăm fiecare carte în parte. Clarificăm 9 de cupe pentru dragii mei din Vărsător, săptămâna 40. Clarificăm 3 de bâte. Clarificăm 2 de bâte. Clarificăm cavaler de cupe. Ce aici? Le voi lăsa pe acestea. Și surpriza săptămânii pentru dragii mei din Vărsător. Clarificăm. Bun. Haideți să începem cu partea carierei profesionale. Avem o regină de spade și un 9 de cupe. Dragilor, nu știu dacă acest 9 de cupe îmi vorbește de un soi de, cum să zic eu, momente frumoase, momente de satisfacție, de recunoaștere pentru o muncă pe care voi ați depus-o, pentru un proiect pe care poate l-ați finalizat cu succes. Poate că, nu știu, primiți aprecierea colegilor, a superiorilor, dat fiind că avem și această regină de spade, care poate reprezenta un șef, un colaborator, cineva poate mai înalt în grad ca voi, care vine cu, cum să spun eu, cu o apreciere și la modul serios. Nu este cineva poate care în mod normal laudă foarte mult. Este o persoană destul de critică, dar nu în sensul, cum să spun eu, neapărat în sensul rău, ci pur și simplu este cineva care vrea să vadă foarte multă responsabilitate, vrea să ia decizii la un nivel cât mai profesional, cât mai bun, o persoană care în general gândește foarte limpede. Ce mai are un atu în plus această regină de spade, mai ales dacă voi aveți și poate ca și ascendent pe o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, cum sunteți și voi, puteți fi chiar voi cei care vedeți lucrurile mai clar. Aveți un anumit discernământ. Acționați mult mai limpede, mult mai înțelept, iar asta va aduce acest 9 de cupe, va aduce acest moment de satisfacție, acest progres. Așa că nu este rău deloc, avem deja, nu? Prosperitate, există această energie puternică. Pe parte financiară avem un 9 de monede de data aceasta. Să știți că o să vedem și la surpriză. Se tot repetă, avem 8 și 9. Ca și numere și se repetă deja, avem al doilea 9. Asta oarecum îmi arată cel care închide, e un arhetip al numărului 9. Și e guvernat de către Marte, deci are o energie masculină, yang. Asta mi arată voință, acțiune, decizie, hotărâre în ceea ce faceți atât pe plan profesional cât și financiar. La voi, dragilor, acest 3 de bâte poate să fie așteptarea unui răspuns în legătură cu o situație financiară care să-ți aducă, desigur, de ce nu, să-ți aducă un anumit confort financiar la nivel personal, nu neapărat bogății exagerate, dar bani suficienți ca voi să trăiți cât de cât confortabil, da? Sau poate chiar unii dintre voi să vă permiteți acele mici plăceri. Așa că acest ori un răspuns, ori ceva la care voi ați cam muncit. Da? Un venituri poate dintr-un proiect care este deja în desfășurare sau
primele voastre câștiguri, poate dintr-un, nu știu, magazin online, da? Niște bănuți care vin din colaborări, da? E un mic profit acolo. E un mic profit, dar care să știți că va anunța profituri un pic mai mari, dar care vă va da o satisfacție personală. Aș putea zice că este ceva pentru care voi v-ați cam zbătut ca să-i obțineți. Pe parte sentimentală, cei care vă aflați într-un cuplu, voi, dragilor, aici avem un doi de bâte. Să știți că o schimbare bruscă care va apărea în relația voastră vă va obliga să ieșiți din zona voastră de confort. Acest turn îmi vorbește foarte mult de posibil o ceartă sau o revelație importantă. Și am văzut foarte bine, ceva se rupe, o iluzie se rupe, dar nu oricum, ci poate prin aflarea unui adevăr ascuns sau prin simplu fapt că relația poate trece printr-o anumită criză, care vă obligă nu doar pe voi, ci și pe partenerul vostru să schimbe modul în care funcționează, să ieșiți din această zonă în care ați mers poate prea multă vreme, în care poate mai important de toate era poziția socială, era câți de mulți bani avem, câtă stabilitate materială avem și prea puțin ceea ce simțim până la urmă unul față de celălalt. Deci apare această, luați-o ca pe o furtună, care vine așa brusc și care vă obligă, vreți nu vreți, să analizați, să reevaluați până la urmă cam în ce punct se află relația voastră și încotro se poate îndrepta. Mai departe, avem pentru cei singuri un cavaler de cupe, un 6 de cupe și un cavaler de spade. Dragilor, la voi s-ar putea să revină din trecut cineva pe care voi îl cunoașteți foarte, foarte bine. Posibil să fie avut o relație amoroasă, poate cu această persoană. Avem încă o dată zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Vine cu o propunere către voi. Nu știu cât de tare o veți accepta. De ce? Pentru că totuși cavalerul de spade care vă reprezintă pe voi ca și zodie trebuie să aveți, adică depinde foarte mult de voi. De ce? Pentru că puteți să refuzați foarte rapid, cum de-al minteri vă puteți implica foarte rapid. Iar lucrul ăsta face ca această propunere cumva să se destrăme încă din start. Poate din lipsa răbdării la voi sau din impulsivitate emoțională. Dar să știți că această propunere este ceva ce voi ori ați mai primit în trecut, unii dintre voi, și pe care ați refuzat-o, ori este o propunere emoțională. Cineva vrea o conexiune și apare cu gesturi sincere, să știți. Acum, depinde de voi. Vreți să vă deschideți inima? Vreți să urmați ceva pozitiv? Depinde foarte mult, dar eu tind să cred că la voi, într-adevăr, există un soi de curiozitate, dar în același timp există și foarte multă impulsivitate pe care dacă nu veți ști să o controlați, această propunere se poate destrăma. Tocmai din această cauză, din lipsa răbdării și din impulsivitate. Va depinde impulsivitatea cum o gestionați voi. E o impulsivitate pozitivă și una negativă. Dar este ceva legat de trecut. Și această persoană, să știți că ori a mai făcut gestul ăsta undeva în timp, ori să mai gândiți la el. Surpriza pentru voi, și aici trebuie să aveți un pic de atenție, că puteți pierde un sentiment,
un lucru care ține de suflet, printr-o atitudine pasivă. Surpriza pentru voi în această săptămână e legată foarte mult de foarte multe frustrări pe care le aveți în urma unor pierderi, indiferent despre ce pierderi vorbim, o suferință pe care încă n-ați vindecat-o și care vă ține oarecum blocați în același punct. Încă o dată ne apare acest 2 de bâte care îl avem și aici pe relație. Iar asta îmi vorbește alături de 5 de cupe, îmi vorbește, cum am mai spus, de lucruri care încă nu sunt vindecate. Există dezamăgiri, există niște lecții emoționale pe care voi va trebui să le depășiți, să rupeți aceste iluzii, să rupeți aceste lucruri care vă țin într-o zonă care nu vă este caracteristică, în special vouă. Voi ca și energie, dragilor din Vărsător, sunteți rebelii, revoluționarii zodiacului. Foarte greu să vă țină pe voi cineva încorsetați într-o relație care voi simțiți că nu e bună pentru voi. Cu toate acestea, există ceva care efectiv vă va trezi, vă va face acel click care să vă trezească, să ieșiți din această zonă în care prea mult timp e ca o obișnuință, din care parcă, într-un fel sau altul, ești cam obligată să ieși. Haideți să vedem și care e mesajul important pentru voi, dragilor. Pe ce am impresia că a căzut. Care este mesajul important? Îmi cer scuze pentru bâlbâială, dar am vorbit foarte mult astăzi și se mai întâmplă. Avem dansul etern. Dragilor, mesajul pentru voi vă arată că viața este un flux continuu de toate, de schimbări, de mișcări. Așa că cel mai bine este să vă adaptați, să mergeți în ritmul vieții și nu neapărat să luptați împotriva ei, să vă opuneți. Încercați poate în această săptămână să nu forțați lucrurile și posibil să vină niște situații care să vă cam lăsați așa purtați de aceste situații, pentru că e posibil să descoperiți paradoxal că lucrurile se așează mult mai ușor dacă le lași să curgă decât dacă vei încerca să le forțezi sau să le controlezi. Așa că mesajul pentru voi este aceea de a fi flexibil în această săptămână, așa cum bine am văzut și aici. Încercați să fiți flexibili, să nu vă focusați strict pe obișnuință și nu pe ceea ce este cu adevărat important. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Sper că v-au fost de ajutor. Eu vă mulțumesc oricum că ați fost alături de mine, iar până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, lumina, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.